Instrucțiunile produsului NASCO Lifeform 4. Bine ați venit! Acesta este ghidul video de folosire a brațelor noastre NASCO realiste pentru antrenarea puncției venoase și a injecțiilor. Acest videoclip vă va învăța modul de funcționare, întreținere, sfaturi, analiza și rezolvarea posibilelor probleme întâmpinate. NASCO oferă cea mai mare selecție de brațe din lume pentru antrenarea puncției venoase și a administrării injecțiilor. Toate brațele NASCO conțin un sistem unic de piele și vene realiste. Pielea are detalii extraordinare și un realism de neegalat. Este dură ca pielea umană, prezentând senzația realistă de a străpunge stratul exterior al pielii. De asemenea, venele noastre dau senzația de pocnitură exactă, care se simte în momentul în care acul intră corect în venă. Sistemul nostru de piele și vene realiste este fabricat din materiale care se autovindecă. Acest lucru previne scurgerea după mai multe utilizări și menține un aspect nou al pielii exterioare. Toate brațele noastre NASCO de antrenament pentru puncție venoasă și injecții au piese de schimb economice care prelungesc durata de viață a produsului. Presurizarea brațului. Primul pas în operarea brațului NASCO Lifeform 4 este presurizarea sistemului venos cu sânge sintetic. Adăugați apa distilată peste concentratul de sânge sintetic inclus în kitul manechinului și agitați până se amestecă mixturile. Închideți clema tubului. Turnați sângele sintetic în punga perfuziei și atârnați-o pe un suport de cel mult 18 cm. Deasupra brațului, atașați tubul brațului de tubul superior al pungii de perfuzie. Atașați celălalt tub al brațului de partea inferioară a pungii de perfuzie, apoi slăbiți clema din partea superioară a pungii, iar sângele va începe să curgă prin braț. În momentul în care nu mai apar bulele de aer, închideți din nou tubul, întoarceți invers brațul și deschideți clema. În momentul în care nu mai apar bule de aer, închideți clema din partea superioară. Acum, brațul este complet presurizat și e pregătit pentru antrenamente. Perfuzie intravenoasă. Pentru a efectua perfuzia intravenoasă, începeți cu un braț NASCO complet presurizat. Mai întâi, deschideți puțin clema de sus, apoi introduceți acul de perfuzie în interiorul venei. Veți primi un indicator realist în acul perfuziei atunci când acesta este introdus corect în venă. Perfuzia poate fi efectuată de-a lungul oricărei vene de pe braț. Injectarea și retragerea perfuziei. Pentru injectarea și retragerea perfuziei, începeți din nou cu un braț NASCO complet presurizat. Închideți mai întâi clema pentru punga de jos, apoi deschideți clema de pe punga de sus. Brațul dumneavoastră este acum pregătit pentru injectare sau retragere de-a lungul oricărei vene de pe braț. Pentru a injecta fluide, utilizați un ac cu diametru mic, fie 20, fie 25. Perforați pielea în venă
Testați pentru a vedea dacă este realist indicatorul și injectați lichidul în venă. Pentru a extrage sânge, introduceți acul în venă și retrageți sângele sintetic. Întreținere. După fiecare utilizare, deconectați sângele din vene și spălați sistemul venos. Puteți reutiliza sângele sintetic, golindu-l din punga perfuziei într-o sticlă de plastic. Pentru a spăla brațul, clătiți-l bine cu apă normală. Acum înclinați brațul cu susul în jos și lăsați-l să se usuce corespunzător. Dacă există pete pe pielea brațului, ștergeți brațul cu apă și săpun, iar pentru pete mai dificile, utilizați detergentul nostru Nascoren, care se vinde separat. Sfaturi. Pentru a prelungi durata de viață a brațului Nasco Life Form 4, utilizați următoarele sfaturi. Utilizați apă distilată pentru amestecarea sângelui sintetic. Agățați punga perfuziei de sus la cel mult 45 de centimetri deasupra brațului. Utilizați ace mici de calibrul 20 sau 25. Curățați întotdeauna brațul după utilizare pentru a preveni înfundarea venelor. Utilizați numai apă și săpun sau detergent Nascoren atunci când îndepărtați petele de pe suprafața pielii. Analiza și rezolvarea problemelor. Dacă sângele sintetic nu curge prin braț, verificați mai întâi pentru a vă asigura că brațul este conectat și presurizat corespunzător. Dacă brațul este înfundat, încercați să-l curățați utilizând o seringă mare și injectând apă în venă. Dacă niciuna dintre acestea nu funcționează, o venă poate fi blocată în interiorul brațului. Îndepărtați stratul exterior de piele și inspectați venele pentru orice problemă. Dacă nu există retragere de sânge sau evidențiere la inserarea acului, verificați mai întâi dacă acul se află corect în venă. Apoi, verificați pentru a vă asigura că brațul este conectat și presurizat corespunzător. De asemenea, poate fi aer prins în interiorul venelor. În acest caz, întoarceți brațul și urmăriți ca bulele de aer să fie eliberate. În cele din urmă, asigurați-vă că punga perfuziei este atârnată suficient deasupra brațului. Dacă aceste sfaturi de depanare nu vă ajută, contactați distribuitorul local Nasco pentru asistență. Vă mulțumim că ați vizionat ghidul video de folosire a brațelor noastre Nasco realiste pentru antrenarea puncției venoase și a injecțiilor. Dacă aveți întrebări suplimentare, revizionați videoclipul, citiți manualul nostru de instrucțiuni sau contactați distribuitorul local Nasco.